în această dimineață ne-am pornit spre Dunăre. Și am ajuns în Orșova. Ne-am oprit aici pe malul Dunării și am luat o excursie. Cea mai înaltă, tabula Traiana. Bună dimineața! Bună dimineața! Aseară nu am mai filmat nimica, ne-am întors destul de târziu în cameră și în această dimineață ne-am pornit spre Dunăre. Acum suntem pe drum, am părăsit Băile Herculane și mergem să vizităm câteva locuri de pe malul Dunării. Și am ajuns în Orșova. Avem aici în stânga Dunărea. De aici se iau și croazierele pe Dunăre. Exact. Avem aici o terasă pe malul Dunării. Și Aici. vaporașele. E destul de mare și... Da, vapor, de-a dreptul, nu vaporaș, mai mic. vapoare. Pentru croazierele pe Dunăre. Și am ieșit din Orșova și coborâm spre Dunăre, că suntem acum sus pe deal. Aici un camping, căsuțe. Ne-am oprit aici pe malul Dunării. De aici este un punct de belvedere cât de cât frumos. Peste tot se construiește. Unde au mai rămas un pic de spațiu liber, aici în față avem un ponton. Alt ponton, alt ponton. Pontoane unul lângă celălalt. Și de acolo din față am venit. După clădeasă este drumul. Nu, am venit un pic mai jos. Dar nu e priveliștea pe care o credeam. Nu, oricum nu e urât, e frumos priveliștea pe care o avem în fața. Aici, cu două corbe mai încolo, se vedea mai bine Dunărea. Acum cred că o să mergem tot așa pe malul Dunării, că am ieșit din localitate. În partea dreaptă avem stânci, munte înalt, un drum așa de două benzi și în stânga îi Dunărea. E foarte frumos. Și am luat o excursie cu barca care durează cam o oră și jumătate și mergem pe Dunăre să vedem ce vedem. Acum suntem în port, pe un ponton de unde se pleacă. Aici în dreapta avem podul și în dreapta, dacă te duci, se vede chipul lui Decebal. Am avut noroc că nu sunt mulți turiști și nu trebuie stat mult acolo. Vedeți dumneavoastră, la piciorul podului, ăsta e nivelul maxim. Se vede contrastul ăla așa. Apa mai mult de atât nu crește niciodată, până la dunga aia umedă. Da. Uite-te în pauță. Ce? Da, văd. Și aici avem chipul lui Decebal. Asta e crap chinezesc, pitofag. Da,
și sunt la bătaie de punicre, să bat, dau de stâlci, de viață, mai mult. Este cea mai înaltă statuie în basorelief din Europa. Are 55 de metri înălțime. Eu o să mă întorc și cu spatele și atunci filmăm de pe toate părțile. 10 ani a durat lucrarea la sculptură până în stadiul acesta, în sensul că nu este terminată. Trebuia să-i termină de sculptat cușma în forma de căciulă dacică până la urmă și barba. Din 94 până în 2004 s-a lucrat la acest proiect. În 2001 s-a întrerupt finanțarea, deci dat sponsorul. Dacă ați terminat de Constantin Iosif Drăgan, din orașul Lugoj. Deci cam 1.600.000 de dolari până în stadiul ăsta. Când lui a decedat, toată averea a rămas nevestii. Și nu mai făcut nimic. Din oraș sau pe lângă? Pe lângă, pe lângă. Da? Vii și mai aproape. De 16 ani pe Dunăre cu turiști, da. De cei mai vechi. Că de asta mi-a albit părul aici, pe podul ăsta. Vedeți dumneavoastră, noi ne aflăm aici în defileul Cazanele Mici. Suntem undeva la jumătate, așa ca și distanță. Se termină mai jos. Observați sprintenul ăla de stâncă pe partea sârbească. Dincolo este Serbia, na. Acolo se îngustează Dunărea. Se termină defileul. Noi o să mergem către Tabula Traiana. Tabula Traiana este o inscripție romană, are peste 2000 de ani. În anii 105-106, când au cucerit Dacia romanii pe timpul împăratului Traian, au făcut podul lui Traian la Drobeta, făcut de Apolodor din Damasc. Pe partea sârbească au trecut legiunile romane, unde săpau în stâncă o anumită porțiune de drum, sculptau în rocă. Până la urmă este un însemn de omagiu adus legiunilor romane. Pe stâlpia de susținere se scrie cu creta acolo mai contemporane, Love Maria Ion, dracu știe că toate limbile scrie acolo. Și acolo în fața noastră intrăm în defileul Cazanele Mari. Șoseaua vechea, cu 55 de ani până n-a crește apa, de aici trecea pe sub, nu este la vreo 30 de metri sub apă, trecea prin defileu. Ați făcut de la Vale și urmă ăla de pe partea sârbească, de acolo au venit la toate țările din Europa. De ăștia au ei, că sunt tot caiace care intră de un comun. De asta au ieșit și la plimbare. Pontonul rupt anul trecut a fost o piatră mare, deci la pontonul ăsta de la Parcul Natural era traseu turistic. Este destul de mare la interior, o grotă naturală, are 80-90 de metri de lungă și de lată. Pe răsare soarele de la est dinspre Serbia, raza de lumină care intră prin gaura aia, e un luminator natural. Luminează natural aproape toată grota. Deci se vede luminozitatea aia mai puternică, e intrarea din... Aici este nivelul 3, mai sunt două grote înnecate la vechea șosea, deci undeva la vreo 30 de metri sub apă. Denumirea de veterani o are după numele unui general austro-ungar. În anii 1600, tot Banatul, o parte din Ardeal și până în Budapest a fost ocupație otomană, Pașalăc.
Când au ocupat Ardealul și Banatul austro-ungarii, pe timpul împărătesii Maria Tereza, a fost războiul cu turci. Când au împins turcii către sârbi, din grotele astea naturale, austro-ungarii au făcut garnizoane. De asta are denumirea de veche, generală. Era de origine italiană, dar era ofițer în imperiu. Mai în spatele nostru, o dată coboară la vechea șosea, la 30 de metri, încolo e mare, are 190 de metri. Și aici e o lespede din piatră, deci din stâncă, până în colțurile astea. Și e apa foarte mică. În fața noastră, intrarea dinspre Dunăre, în peștera Ponicova. Ce? Înăuntru așa sunt vreo 16 grade, cât îi place și peștii de vin. Are denumirea de Ponicova după numele râului care o traversează, de după munte, de la șoseaua care merge către Moldova Nouă, râul trece pe sub munte, prin peșteră și iasă în Dunăre. Are 1600 de metri lungime, cu tot cu galeriile laterale. Hai. Fă ce poți, că după aia alegem. Este inundată de apă vreo 50-60 de metri când este apa la maxim. Vedeți dunga asta, se vede cu verde așa. Ăla e nivelul maxim. O să mă întorc și cu spatele. Este traseu turistic, se poate vizita. Fără ghid, fără nimic. Ghidul este efectiv cursul râului. Nu știu, o dificultate medie, așa, Adidas și lanterne, că nu este luminată. Cizme de gumă și... Adidas. Și vestă de salvare, că dacă Dar nu cred, nu e ai gândă. cizme te scufunzi, dacă ai vestă plutești. Când este apa la maxim, poți să trec cu șalupa până acolo înăuntru. Lăsăm turiștii acolo și iasă dincolo, mai ales dacă avem grupuri organizate, îi așteaptă autocarul sau invers, traversează și preluăm noi de aici. Noi în zonă îi spunem peștera transfugilor. Pe timpurile comuniste era un punct de trecere fraudulos al frontierei. Dacă îți puneai în cap să ajungi în Occident la vremea aia comunistă, de aici treceai la sârbi. Zona era extraordinar de păzită, dar, mă rog, era un punct mai vulnerabil așa. Noi în zonă îi spunem cristura Dunării. Din sârba veche înseamnă apă măloasă. De la Dunărea veche e denumia, de asta e ideea de Dunărea în cazane. La Dunărea veche e foarte îngustă și adâncă, aici la intrare pe fundul Dunării sunt stânci foarte mari. Când intra curentul de apă din golf, avea o presiune de peste 20 de metri pe secundă. Se forma fenomenul de cataract. Vârtejul era în afară, foarte puternic și efectiv avea impresia că se de apa din căldare. De acolo local ce din urmă au scos și Bine, cum văd soarele, cum vezi. Dunărea în cazane. Ne-am dat jos de pe barcă, cam vreo oră și un pic a durat turul și un cadru cu Decebal și de pe pod. Aici este golful Mraconia. Mraconia. De aici te duci înainte și acolo e golful Mraconia. Și acolo pe sus trece drumul prin Serbia. Bărcile pe Dunăre.
tot acum am aflat. Și aici, în fața noastră, avem mănăstirea. Acum cred că e mănăstirea de Măicuțe. Mănăstirea a fost reconstruită pentru că ea inițial a fost mai jos și a crescut nivelul Dunării și a fost reconstruită. Aici, în fața noastră, se află golful Dubova. Drumul acesta de pe partea cealaltă din Serbia este plin de tuneluri. Și acum suntem la 960 de kilometri de Sulina, de unde se varsă Dunărea în Marea Neagră, pe Dunăre. Am ajuns înapoi la mănăstirea Mraconia și la punctul de unde am luat vaporașul. Este foarte multă lume, după cum puteți vedea. Aici e de preferat să vii dimineața până la ora 10, găsești ușor și parcare și la Bărci, găsești locuri ca să te dai să te poți așeza unde vrei, să ai vedere bună. Cum am avut eu, am stat chiar în față, în bătaia vântului, a soarelui, a valurilor, a fost excelent. Da, dacă te duci cu barca, te duce pe la principalele puncte de atracție de pe Dunăre. Eu recomand o plimbare cu barca, mult mai bine se vede ca și din mașină. Și am părăsit Orșova și ne îndreptăm către Drobeta Turnul Severin, dar avem aici în față porțile de fier 1 și o să facem o oprire. Văd că intrăm în față. Aici este Dunărea. Intrăm într-un tunel aici. Și intrăm într-un tunel. Unul mic și scurt. Gata, am ieșit din tunel. Tot Dunărea o avem. Oare ce altceva ar putea fi? Și mergem spre porțile de fier. Dincolo e Serbia. Am trecut un tir. Și aici la porțile de fier este și podul pe unde treci Granița în Serbia. Treci granița spre Serbia. Acolo, în depărtare, se văd porțile de fier 1. Pe drumul acesta circulația e deja mult mai mare. Hidrocentrala Porțile de Fier 1 este cea mai mare hidrocentrală de pe fluviul Dunărea. Sistemul Porțile de Fier 1 este una din cele mai mari construcții hidrotehnice din Europa și cea mai mare de pe Dunăre. Lacul său de acumulare cuprinde zona defileului Dunării, care este cel mai mare defileu din Europa, care a fost inclus în Parcul Natural Porțile de Fier. Și surpriză,
la porțile de fier 1 am trecut în Serbia. Am zis, dacă tot suntem aici, hai să facem un scurt drum și până în primul orășel din Serbia, în Kladovo. Sunt în a 12-a țară vizitată de mine. Să vedem cum e Serbia.